Salut tuturor! Eu cu Maria. Astăzi vom juca Elmira. Habar n-am cum îi. Nu știm dacă e foarte horror sau nu e horror deloc. Nu l-am mai jucat niciodată, nici ea, nici eu. Și chestia este că să sperăm că este horror, pentru că astăzi este Halloween-ul și așa de tare mă bucur. În fine, să mergem. Da, m-am făcut băiatul. Să de 4 playeri, 3. Aici sunt de 2. Aici sunt de 2. Ok. Că nu ești în aia. Where is everybody? I should go look for them. They can't have gone too far. Okay, I got mad. Looks like an old hospital. They must be inside. E bine, bine. Da, tu mai încerc. Well, I guess there's no turning back now. Vreau să citesc. Elmira 2. Miră, suntem la 2, ce? Aha, în sfârșit Miranu. Search for your objective. Read. Dear Diary, the school bus stopped because the teacher saw 2 children standing out in the freezing snow. I am afraid she made a mistake. They have the most weirdest eyes I have ever seen. They are as black as the night. Truth that be told, I am very scared. Bye, Anna. A palenning of the skin and darkening of the eyes observed on patient of elementary school. The chief doctor has declared the case to be top secret. Parents have been told patient is deceased. My name is Elmira. Do not, nu știu ce. Tu bați la ușă. Tu ai o... Ce care acolo? Nu, mă, ai o plancă, cum se numește? Da, un plank. Plank, niște omori de-am auzit. Table key. This must be the key I am looking for. Unde să... Pentru ce să se uite, serios? Uite. Slay. Să vedem ce scrie. Those whose eyes have not yet turned dark. Ok. Da, aici nu, nimica. Asta nu, eu nu pot să deschid lapurile. Nici nu pot. Tu trebuie să apeși click. Nu, dacă nu trebuie să apăs. Oh. Eu asta m-am făcut. Adică, alergi. De alerg. Dar băgai, fără noi scaunele lor de căpătari. Ok, eu cred că știu unde trebuie să ducem cheia. Oi! S-a băgat asta la mine în față. Oh. Ești prost pe un consumat stamina. Stamina. Ai grijă, a fost să nu... Am mers pe lângă. Asta moară mai femeie. Dear Diary, 6 și 7. The bus broke and the 2 children ran off into the woods. Miss Smith told us to stay here
must Și she must find them. 17 minute. 17 minute. She still hasn't came back. I think we have to try to find her. I hope she is okay. Ce urât scrie jur. 7 și 34 de minute. We found the old building with Miss Smith body outside. We are going in now. Ana. Okay. O, Ana. Nici nu știe să scrie, te jur. Oh, era spic. Oh! Oh! Băga mea. A, nu, că n-a nimic. Era pe play, fă nebun. Era să pic pe plank. Nici pe omul sfârșitul să Ah! Ah! Da, uite de cât tu. Aici putem. Uite! Mare! Treci pe plank. Hai, bă, mai ești. Oh, Ah! Bă, eram pe plank, vrei să pic? Serios. Stai tu, că nici n-am... mergem în stânga sau în dreapta? Mm. În dreapta. Asta așa și eu. Ok. Oh, Hai. cum? What? Dacă nu mă duc de la început, mă vezi pe cel mai întâi joc cu Miraș. Ăsta e Miraș și Nana și... Dar cum am picat? Plează. Scria plează. Mi-am spus plează. Da. Deci băga ai piciorul ca moda de la început. If you see them run. Ah, nu ne-a dat de la început, făi, suntem următorul. Chapter. Ia-te mâncați așa. O, bă, nebună, că ai închis pe aici. Hai, săracii, fai mea. The portal is the only way out. Ce frumos o scris acolo. Nu puteam așa să scrie și... adică serios. O ia aici, o... Bă, nu, Lock those quiets look like the picture frames. să mă uit la oamenii care-s căutați. Really? Really? M-am speriat. La oamenii care sunt căutați. Problema e că era un chapter 1. Nu la primul mâncat. Nu aveam de când este. Am găsit una. Am pus-o deja. Stai, stai. Bun, dar unde să găsesc, serios? Am găsit una? Dacă e ceva bun, nu. Am găsit una. Haide, bun. Sam. Here, Daddy. Oh my God, we can't find her, but we found these the two kids. I don't know what's wrong with them. We can find the exit from Smith. I guess there's no Smith. We need to leave this weird place and fast. La cum ajungi să fie? Serios? Nu înțeleg nimic. Unde ești, făi? Nu, nu, Ah, ok, ești. Dar tu unde ești? Fața ta, Dumnezeule! Le-a fost. Unde ești, mă? Lever. Click de lever, domnule. Am ajuns că vă care să Da, și eu. I-am dat una. O, atunci nu Dumnezeu scris, atunci Dumnezeu scris și nu. Hai, să am Unde vă aia, da. Da, așa nu obțin inima. Hai, serios. Hai, că ia să Uite, eu văd ăla. Nu play. Ca să să fie, leverurile să fie, Oh! Bravo! Da, bă, speram să nu se mai ieșea prin Enter the port. Ce portal? Ah, uite aici. Unde e portal mâncați, așa? Lasă să te omoare. Bun, hai pe aici. Yay, end. And deja.
This place looks strangely familiar. Elvira, eu, de 99. Gala, Prima cosa. da. Eu nu știu. Ah, de... Ăla-i piciorul ei. Asta. Asta a fost videoclipul pentru astăzi. Sperăm că v-a plăcut și următorul chapter, adică al doilea, o să îl jucăm în următorul videoclip, dacă nu uităm. În fine, vedem în următorul. Pa!